Suntem clienți Selldrive, cred că de 2 ani de zile, folosesc stațiile lor pentru drumurile mele în țară și am și folosit pentru teste sau pentru încărcare de completare pentru clienții noștri locațiile. Ca să poți să lucrezi un schimb sau poate chiar 2 pe zi, ai nevoie să reduci, dacă se poate, la minim o oră, jumătate, o oră sau chiar sub o oră sesiunile de încărcare, ca restul să rămână timp de condus. Așa că sunt foarte, foarte importante într-o productivitate bună a camionului. Suntem undeva în jurul la 10 camioane implementate în piață. Numerele nu sunt mari, dar ne bucurăm că am reușit să ajungem și la unități cu 300-400 de kilometri, ceea ce înseamnă un rulaj foarte mare. Și exact de asta se leagă un rulaj mare în piața de camioane, de existența unor stații de încărcare de putere mare. Așa că de fiecare dată când avem o invitație pentru o locație nouă, venim cu bucurie pentru că ne dăm seama că infrastructura publică este foarte importantă. Altfel, transportatorii ar trebui să facă integral investiții destul de mari.